Salutare fraților, astăzi vă învăț cum să adăugați text, să îl animați și cum să folosiți sunetele perfecte pentru tranziții. Așadar, continuăm videoclipul de acum 2 săptămâni în care v-am învățat bazele CapCut-ului. Dacă nu ați mai uitat acel video, aveți chiar acum o adnotare pe ecran. Acestea fiind spuse, hai să începem! Primul pas este să deschidem căsuța de text, apoi putem să adăugăm text. Să adăugăm stickere, să ne autogenereze CapCut-ul subtitrări, avem și un buton pentru text template și încă unul pentru a ne genera versuri automate. O să vedem imediat ce face fiecare buton în parte, dar momentan noi avem treabă cu primul, adică Add Text. După ce ați apăsat Add Text, puteți să scrieți orice vreți voi. După ce ați scris, puteți edita în ce fel vreți voi textul. CapCut, având foarte multe fonturi, iar dacă aveți un font preferat, puteți foarte ușor să-l adăugați în CapCut. Eu voi folosi un font direct din CapCut pentru că este mai ușor așa. Bun, după ce ați găsit fontul potrivit, îi putem schimba stilul, adică mărimea, culoarea, background-ul și multe altele. După ce ați terminat de editat textul, trebuie să-i adăugăm o animație, pentru că altfel se va vedea urât. Căutați ce animație credeți voi că se potrivește cel mai bine pentru stilul vostru de editare. Dacă mă urmăriți destul de des, probabil ați observat că la aproape fiecare poză sau video care apare pe ecran, intră și o animație și un sunet. De pe canalul Zbâr este postat pe data de 22 decembrie 2018, dar acesta a mai avut un canal alături de prietenul lui Kazi, cu numele Vlog the Fish. Dacă vezi ceva similar, este foarte simplu de făcut. Apăsați pe Overlay și importați o poză sau un video. Apăsați pe el, apoi pe butonul Animation, apoi selectați o animație de intrare și una de ieșire. După ce ați selectat animația dorită, apăsați pe butonul Audio, Sounds, apoi în bara de căutare scrieți Transition Sound sau ce sound doriți voi. După ce ați ales soundul potrivit, puneți-l la începutul și la sfârșitul overlay-ului vostru. Și cam acesta este rezultatul. Dacă v-a fost de folos acest tutorial și vreți să aflați mai multe despre editarea în CapCut, nu uitați să vă abonați și să apăsați pe butonul de like. Scrieți în comentarii ce tutoriale despre CapCut vreți să mai fac și noi ne vom revedea cât mai curând cu un nou episod. Pa!